Bună tuturor și bine ați venit pe canalul nostru! Dimineața începe de vreme, într-o zi în care lăsăm în urmă Belgia și pornim spre est, către Luxemburg. După aproximativ 3 ore de drum, ajungem în apropierea satului Mühllertal, în estul Luxemburgului, o zonă aflată aproape de graniță cu Germania. Aici se află unul dintre cele mai apreciate trasee de drumeție din Europa Centrală, Mühllertal Trail, cunoscut și sub denumirea de Mica Elveție a Luxemburgului. Numele nu face referire la altitudini mari sau la peisaje alpine. Mühllertal nu are vârfuri de munți și nici văi glaciare. Asemănarea cu Elveția vine din relieful său aparte, pereți de stâncă, păduri dese, poteci înguste printre formațiuni de gresie și mici canioane naturale care creează impresia unui peisaj montan la scară redusă. Punctul nostru de plecare este parcarea centrului turistic de la Heringen-Millen, un loc folosit frecvent de cei care vin să exploreze traseele din regiune. Parcarea este amplasată lângă una dintre zonele istorice ale localității Mühllertal, iar de aici pornesc mai multe variante de drumeție. În Mühllertal sunt 3 mari trasee, fiecare de cel puțin 30-40 de kilometri. Pentru această zi am ales un traseu de aproximativ 20 de kilometri, urmând o mare parte din ruta cu numărul 2 din Mühllertal Trail. Planul este să traversăm zona stâncoasă din jurul Mühllertal, să continuăm spre Konsdorf și Echternach. Pentru astfel de trasee vă recomandăm ca încălțămintea să fie gheată de munte pentru că terenul o cere. Un lucru mirător pentru noi este că în aceste zone sunt foarte mulți șoricei. Primii pași ai traseului ne poartă printr-o pădure liniștită. Poteca este bine amenajată, însă păstrează aspectul natural al zonei. Nu este o alee urbanizată, ci un traseu care urmărește formele terenului și se adaptează reliefului. După puțin timp, ajungem la primul obiectiv important al zilei, Scheissendempel, cascada care a devenit simbolul regiunii Mühllertal. Scheissendempel este formată pe cursul râului Black Ernst, unul dintre râurile care au contribuit la modelarea reliefului din această zonă. Cascada nu are o înălțime impresionantă, însă frumusețea ei vine din combinația dintre mai multe elemente. Apa care cade peste treptele naturale de gresie, vegetația verde din jur și podul istoric din piatră construit deasupra cascadei. Podul din piatră a fost construit în 1879 și a devenit unul dintre simbolurile vizuale ale Mühllertal. În jurul cascadei se poate observa foarte bine relația dintre apă și rocă. Cursul râului a găsit punctele mai slabe ale gresiei și timp de mii de ani a modificat treptat forma terenului. Mușchiul care acoperă pietrele, rădăcinile copacilor și umiditatea permanentă creează un microclimat diferit față de zonele deschise din jur. După această primă oprire, continuăm traseul, lăsând în urmă zgomotul apei. Pe măsură ce înaintăm, pădurea începe să se schimbe. Copacii cresc direct printre blocurile de piatră, iar pereții de gresie apar din ce în ce mai des de-a lungul potecii. Unele formațiuni sunt masive, asemenea unor ziduri naturale. Altele sunt fragmentate în blocuri uriașe, care par desprinse și așezate întâmplător una peste alta. În realitate, însă, fiecare formă este rezultatul unui proces natural foarte lent. Traseul ne conduce prin zone unde pereții de stâncă se apropie tot mai mult. Uneori mergem pe lângă formațiuni deschise, unde lumina pătrunde prin coroanele copacilor, alteori însă intrăm în culoare înguste, unde temperatura scade și umiditatea este mai ridicată. Acest pasaj natural este format între pereți înalți de gresie și reprezintă unul dintre exemplele clare ale modului în care apa a modelat relieful local. Când intrăm între stânci, senzația se schimbă imediat. Zgomotul pădurii devine mai discret, iar pereții apropiați creează impresia unui spațiu separat de restul traseului. Pe suprafața rocii se observă straturile de gresie depuse în timp. În unele locuri, textura pietrei este fină, iar în altele apar fisuri și forme neregulate create de eroziune.
Ajungem acum într-o zonă cunoscută sub numele de Goldfralai, un nume care s-ar traduce aproximativ prin domnița de aur. Nu este doar denumirea unei formațiuni stâncoase, ci și a personajului principal al uneia dintre cele mai cunoscute legende din Müllertal. Se spune că Goldfralai păzea o comoară ascunsă în apropiere în locul numit Goldkaul, groapa de aur, și purta în gură o cheie de aur. Doar cel care reușea să obțină cheia putea descoperi comoara. Astfel de povești s-au născut într-o vreme în care oamenii încercau să explice locurile neobișnuite din jurul lor prin legende și personaje fantastice. Goldfralai este unul dintre locurile unde înțelegi cel mai bine de ce Müllertal este numit Mica Elveție. Nu prin dimensiune, ci prin varietatea reliefului și prin senzația de explorare pe care o oferă. Continuăm mersul printr-o zonă în care traseul devine mai tehnic, dar rămâne accesibil. Apar trepte de lemn și metal, mici pasarele și porțiuni unde trebuie să ne strecurăm printre blocurile de piatră. Aceste amenajări nu schimbă caracterul natural al locului, ci doar fac posibilă traversarea unor zone care altfel ar fi dificil de accesat. Una dintre experiențele aparte ale traseului este trecerea prin zona Kühlscheier. Aici întâlnim un pasaj natural format în interiorul stâncii. Kühlscheier este o fisură îngustă, asemănătoare unui tunel, unde traseul trece printr-un spațiu aproape complet închis. Lungimea pasajului și întunericul din interior fac ca această porțiune să fie diferită de restul traseului. O lanternă este recomandată pentru traversare, mai ales în zilele mai întunecate sau atunci când rocile sunt umede. După Goldfralai, pe traseu întâlnim și zona cunoscută sub numele de Goldkaul. Gresia este o rocă sedimentară formată din granule mici de nisip cimentate împreună. În Müllertal ea este de tip gresie luxemburgheză și dolomită. Regiunea este dominată de păduri de foioase, în special fag și stejar. Zonele umbroase și umede apar mușchi, licheni și ferici, plante care profită de condițiile create de pereții de gresie. Aceste mici diferențe de microclimat fac ca în Müllertal să existe o diversitate biologică surprinzătoare pentru o regiune relativ mică. Pe măsură ce continuăm traseul, canioanele devin tot mai numeroase, iar fiecare porțiune aduce o nouă perspectivă asupra regiunii. În trecut, pădurile din această regiune erau mult mai importante pentru comunitățile locale decât sunt astăzi. Lemnul, apa și resursele naturale au contribuit la dezvoltarea satelor din jur.
Astăzi, aceste formațiuni sunt apreciate în special de turiști și de iubitorii de natură, însă ele fac parte dintr-un peisaj care a fost folosit și traversat de oameni timp de secole. Continuăm traseul spre Konsdorf, una dintre localitățile importante traversate de Mühllertal Trail. Konsdorf este un sat tipic din estul Luxemburgului, cu o atmosferă calmă și o legătură puternică cu natura din jur. Localitatea este cunoscută și datorită poziției sale pe traseele de drumeție. Mulți turiști aleg să înceapă sau să încheie aici anumite segmente din Mühllertal Trail. Spre deosebire de zonele sălbatice prin care am trecut, aici apare o altă față a regiunii, cea a satelor luxemburgheze. Luxemburgul este una dintre cele mai dezvoltate țări din Europa, însă multe dintre aceste localități păstrează o legătură vizibilă cu tradițiile rurale. După mai multe ore de mers, această zonă este un loc potrivit pentru a servi prânzul. Un traseu de 20 de kilometri nu este dificil din punct de vedere tehnic, dar distanța și numeroasele schimbări de direcție și nivel se simt după câteva ore. Un avantaj al Mühllertal Trail este faptul că traseul este bine marcat și există numeroase puncte unde vă puteți opri pentru odihnă. După Konsdorf, continuăm către următoarea etapă a zilei, drumul spre Echternach. Pe măsură ce ne apropiem de oraș, peisajul începe să se schimbe. Canioanele devin mai rare, pădurea alternează cu zone mai deschise, iar traseul începe să ofere primele indicii că ne apropiem de o zonă locuită. Chiar și aproape de localități, stâncile de gresie și pădurile rămân elemente dominante ale peisajului. Aenzi-de-Lay nu este un canion sau o formațiune geologică, ci un schid săpat în gresie aflat în apropiere de Echternach. Se crede că încă din Evul Mediu, iar după unele surse chiar din perioada romană târzie, aceste încăperi săpate în gresie au fost folosite ca locuință pentru călugări retrași din lume. Expresia "vrem să rămânem ceea ce suntem" este considerată deviza națională neoficială a Luxemburgului. Ea provine din cântecul patriotic de Feuerfonn, scris în 1859 de poetul luxemburghez Michael Lenz. Inscripția exprimă dorința luxemburghezilor de a-și păstra identitatea, independența și cultura în ciuda influențelor marilor puteri vecine. După ocuparea Luxemburgului de către Germania nazistă, autoritățile au cerut îndepărtarea acestei inscripții, deoarece sloganul simboliza independența și identitatea luxemburgheză. Pentru a o salva, localnicii au acoperit gravura cu un strat de ciment, astfel încât să pară că a dispărut. După eliberarea Luxemburgului, cimentul a fost îndepărtat, iar inscripția a reapărut exact așa cum fusese realizată în 1939. După porțiunile mai deschise din apropierea orașului, revenim pentru ultima dată într-un spațiu dominat de stâncă. Wolfsschlucht este unul dintre cele mai cunoscute sectoare ale Mühllertal Trail. Numele său înseamnă defileul lupului și provine din perioada în care pădurile din această zonă erau asociate cu prezența lupilor. Astăzi, lupii nu mai fac parte din fauna obișnuită a regiunii, însă numele păstrează memoria unei perioade în care pădurile erau mai sălbatice și mai greu accesibile. Pereții defileului, înalți de până la 50 de metri, prezintă straturi succesive de gresie, iar blocurile de piatră desprinse de pe versanți stau mărturie a proceselor naturale care continuă și astăzi. La coborârea din defileul lupului există și un camping în care puteți rămâne peste noapte, fie în autorolotă personală sau în căsuțe ca și aceasta. Orașul Echternach este considerat cea mai veche așezare urbană din Luxemburg, iar istoria sa este strâns legată de mănăstirea Echternach. În anul 698, călugărul anglosaxon Willibrord a fondat aici o mănăstire care avea să devină unul dintre cele mai importante centre religioase și culturale din Europa medievală. De-a lungul secolelor, mănăstirea a contribuit la dezvoltarea orașului, iar Echternach a devenit un important centru pentru manuscrise, educație și cultură. După aproximativ 20 de kilometri parcurși, traseul nostru se încheie aici. Din Echternach luăm autobuzul către zona Mühllertal, o soluție simplă și eficientă pentru cei care aleg să nu facă tot traseul dus întors pe jos.
Faptul că transportul public este gratuit în Luxemburg reprezintă un avantaj important pentru turiști și drumeți. Voi câți pași ați făcut cel mai mult într-o zi? Noi ne-am depășit recordurile. Dacă v-a plăcut această călătorie prin mica Elveție a Luxemburgului, vă invităm să rămâneți alături de noi pentru următoarele trasee și locuri pe care le vom descoperi. Ne vedem la următoarea aventură. Pe curând!